Salutare și bine ați venit pe canalul meu. Eu sunt Mike și astăzi o să montăm kitul de inducție ITG și short shifterul de la Alpha Competition. Asta este primul episod în care îmi modific mașina, o să urmeze multe altele mașini, are deja niște modificări și o să le prezint, dar într-un alt episod. Așa că haideți să pornim, să mergem un pic cu mașina înainte de a face modificările, să auziți și voi motorul și după ce vom pune kitul de inducție și short shifterul, să încerc să vă prezint cât de bine pot modul în care modificările influențează mașina, da? Și performanța mașinii. Bun, haideți să-i dăm drum. Ok, ăsta e short shifterul de la Alpha Competition, e pur și simplu o piesă de aluminiu și urmează a fi instalată undeva acolo. Deci va trebui să scoatem ăsta, câteva alte furtune pe acolo și apoi să-l instalăm. Ok. Ok, furtunul e jos, n-a trebuit să desfac decât colierele astea. Acum am desfăcut furtunul ăsta, simposerul și ce trebuie să fac este să ajung, nu știu dacă se vede, uite, aia este piesa. Trebuie să ridic astfel încât piesa de sus să intre aici, iar piesa neagră de dedesubt să intre practic în spațiul ăsta. Ce o să fac, o să pun și niște super glue în șuruburile astea, inclusiv în ăsta, pentru că vreau să fiu sigur că stă acolo și nu se mișcă. Bun, ce o să fac, o să încerc să trag ăsta în sus, pentru că pur și simplu pivotează. Bun, trag de el și revin. Ok, deci am reușit într-un final să scot. Acum, asta este tija care merge către schimbător, iar aici este bucata care rămâne practic atașată de cutie. Ce voi face eu va fi să pun partea de sus, da, short shifterului peste bucata asta din cutie practic, urmând ca tija care vine din schimbător să vină prinsă aici. Da? Și cam așa arată produsul final. Nu știu dacă puteți vedea. Ok, Alpha acolo. Asta este tija care vine din schimbător. Da? Haideți să vedem dacă am modificat ceva. Da.
clar, cursa este mult mai scurtă. Mult mai scurtă. Este mai scurtă, clar. Mai ales pentru aici. Deci, din liber în treapta 1 e diferență destul de mare. Și în treapta 2, da, clar, cursa schimbătorului este mult mai scurtă. Ce vom face? Vom monta ăsta. Ce este ăsta? Este un filtru, un panel filter de la ITG. Avem aici și tubulatură, senzorul de bitmetru plus furtunul. Ăsta va veni undeva aici, sub far. Deci, ce va trebui să facem? Va trebui să scoatem airbox-ul, să desfacem senzorul, să modificăm un pic traseul acestor cabluri mari care vin din baterie și să punem debitmetru la loc, un nou case și apoi să pornim mașina la treabă. Ce voi face? Voi desface în prima fază ăsta, șurubul unde este ținut airbox-ul. Șuruburile astea sunt de la filtrul de aer, deci nu trebuie desfăcute. Cred că mai sunt două cleme aici undeva. Bun, asta trebuie pus aici. Asta este ITG, cutia de la ITG. Aici este trusa mea. Haideți să ne apucăm de treabă. Deci, în prima fază va trebui să scot tamponul ăsta, pentru că altfel nu am acces la șurub. Bun, desfac, o să scot airbox-ul, o să desfac și furtunile astea. Între timp, o să scoatem mufa de la debitmetru. Bun, revin după ce dau airbox-ul jos. Bam! Nu mai avem airbox-ul. Acum asta este airbox-ul. Va trebui să scot debitmetru de aici și să-l prind pe noua tubulatură. Am aici locul unde trebuie prins. Și apoi trebuie să prindem aici, în locul ăsta, un suport, iar cablurile astea vor trebui puse pe suportul respectiv, astfel încât filtrul să vină în zona asta sub far. Deci ce va trebui să fac acum? Să dau șurubul ăsta jos, scos farul și apoi să începem să montăm. Ok. După ce m-am luptat jumătate de oră cu asta, acum ce va trebui să facem este să legăm asta cu una din zip tie-urile pe care le avem de la ITG, iar aici va veni suportul ăsta, suportul ăsta va veni undeva prins în șuruburile astea două, iar aici va veni unul dintre suporturi pentru imediat ăsta. Deci vom pune ăsta aici, iar de el vom lega mufa. Nu e nicio mare inginerie. Aici avem de prins suportul pe care va veni țeava și apoi vom monta restul de chestii. Dar mai întâi o să montez suportul ăsta pe care va veni mufa, da? Pentru că pe aici va trece traseul. Iar aici, în șuruburile astea două, o să montez suportul pe care va sta țeava. Ok. Ce am făcut a fost să prind suportul aici, deci pe asta va sta țeava, iar aici va trebui să prindem mufa asta. Asta venea pe aici, însă am scos-o, am mutat-o astfel încât să vină pe aici, pentru că mi este mult mai ușor să prindă suport. Asta îl voi prinde la fel cu un zip tie, în fel cum l-am prins pe ăsta. Apoi voi începe să pun traseul, nu înainte de a scoate debitmetru și de a-l pune pe noua țeavă. Ok, deci o să scoatem debitmetru, să avem grijă, și vom monta debitmetru practic cu senzorul, da? Către
departe de unde vine aer, da? Oricum. Asta... Ba da, poate fi montat și invers. Deci vom avea grijă ca senzorul să fie orientat către exterior, da? Deci către filtru. Bun, acum o să punem astea frumos aici. Ok. O să-l strâng un pic. Deci nu va trebui nici să-l strâng foarte tare. Ok. Bun. Iar aici deja am montat țeava, va trebui furtunul, va trebui să-l strâng. A trebuit să prind și mufa și va trebui să strâng șurubul ăsta. Pe ăsta l-am strâns cu tubulară, însă pe ăsta nu pot strânge cu tubulară, am nevoie de cheia fixă și cheia fixă este sus. Cel mai probabil o să merg să o aduc. Da. Bun. Ok. Am așezat filtrul. Deci ăsta este nou filtru, colierul aici. Furtunul ăsta de legătură, colier. Am strâns senzorul, nu trebuie decât mufat. O să-l strâng pe ăsta. O să prind și acest furtun. O să trec din nou pe la toate șuruburile și o să le strâng. Singura chestie pe care n-am făcut-o, nu am legat mufa, pentru că, sincer să fiu, nu știu dacă trebuie neapărat legată. O să încerc să o strâng. Și după o să-i dăm și o cheie. Deci cam așa arată. Ok, cam asta a fost. Am strâns toate colierele. Am prins furtunul cu King asta care vine în pachet. Filtrul nu se atinge de bară, deci are loc să tragă aer pe dedesubt. Pare destul de fix. Aici este strâns. Țeava e până aici, da. Ok. Pun farul, capacul și după aia dăm start. Să vedem cum se aude.